Bună seara! E plăcerea mea. Este o seară bună, într-un final. După o săptămână, îmi imaginez, destul de dificilă pentru dumneavoastră. Răsuflați ușurată. Exact o săptămână a fost. Da. Ce veți face începând de mâine, doamna Armand? Vreau să fiu primarul tuturor. Vom reorganiza primăria. Posturile care vor fi deschise vor fi atribuite pe criterii transparente. Toată lumea va putea să aplice în funcție de competențe, în funcție de experiență. Se vor da aceste posturi. Contractele la fel. Mai întâi vom face un audit. Vom vedea unde s-au dus toți banii noștri, banii din sectorul 1. Cum știți, este primăria cea mai bogată, cu cele mai multe buget, resurse. Da. La începutul anului acesta s-a votat un buget de 2 miliarde de lei și acum 2 săptămâni Consiliul Local a votat să facă un împrumut de 200 de milioane de lei și nu s-au făcut investiții. Unde s-au dus banii noștri? Exact asta era întrebarea mea. Haideți să începem exact cu această chestiune. Este sectorul cel mai bogat al capitalei, comparabil ca buget pe cap de locuitor, nu cu bugetele unor orașe europene. Din alte capitale europene. Bun. De ce nu s-au făcut? Spuneați într-un interviu în timpul campaniei electorale că în sectorul 1 situația este mai rea decât în urmă cu 4 ani. Așa ce s-a întâmplat cu banii? De ce nu s-au făcut investiții? Ce știți? Ce știu este ce știu și consilierii locali. La începutul anului votăm un buget de investiții foarte bun și pe măsură ce trece timpul, banii sunt alocați pe cheltuieli. Sunt luați de la investiții și sunt alocați pe cheltuieli. Penseluțe, garduri, holtere. Adică promitem investiții și apoi le schimbăm cumva destinația. Și trebuie să știți ceva. Cu Consiliul Local, mai ales consilierii pe partea dreaptă, și au făcut treaba. Au votat miliarde de lei de investiții. Sunt votate, dar nu sunt realizate. Dacă vă uitați pe site-ul primăriei, se vede lista investițiilor votate. Sunt 1 miliard și 200 de milioane de lei de investiții votate, dar nu au fost duse la capăt. Votate, dar blocate. Votate, dar neexecutate. Și singurul instrument pe care îl avem pentru a obliga primăria, partea executivă, nu partea, nu Consiliul Local, partea executivă, să realizeze aceste investiții, este acest vot. Acest vot care a fost acum o săptămână și care s-a confirmat definitiv. Investiții, tot în acel interviu pe care l-am urmărit, vorbeați despre investiții mari în sectorul 1, dar și despre investiții mici. Spuneați că ne vom ocupa de la cea mai mică groapă din trotuar la investiții mari, cum ar fi spitalul regional, acel spital multidisciplinar de care avem atâta nevoie și care a fost promis. Cu ce începeți? O să încep cu multe lucruri în același timp. Sunt multe probleme. Nu doar în sectorul 1, în întreg București. Sunt mai multe cartiere. Da. Fiecare cartier are problemele lui mici și are problemele lui mari. Știți? Vorbim și de podul Constanța, de Buzul, sunt multe aspecte și va trebui să mergem repede. Ce e bine, vestea bună, e cum v-am spus, sunt deja investiții votate. Va trebui noi să lansăm caietele de sarcini, să lansăm licitațiile. Și eu sunt un primar care vrea să încurajeze investițiile și firmele private competente, competitive, să participe alături de noi ca să reconstruim acest sector. Dați-mi exemple de câteva investiții de genul acesta votate, dar neexecutate. Școli. Școlile din sectorul 1, majoritatea dintre ele nu au aviz ISU, adică sunt niște clădiri care nu sunt reabilitate seismic. Pot să vă spun o școală unde au fost și copiii mei, unde scara centrală, știm că în caz de cutremur se prăbușește, cade. Trebuie urgent să facem această investiție, care e deja votată, deja studiul de fezabilitate a fost făcut, dar nu s-a întâmplat nimic. Și câte astfel de școli sunt în situația V-am spus, aproape 90% din școli nu au aviz ISU, adică copiii noștri nu sunt în siguranță la școală, în cel mai bogat sector din capitală. Și, cum am spus, noi putem să ne permitem asta. În 4 ani, fostul primar a avut mai mult de 1 miliard de euro la dispoziție. Ce a făcut, doamnă Clotilde? Uitându-vă la ultimii 4 ani, la acest primar căruia îi se termină mandatul, ce s-a întâmplat totuși în sectorul 1? S-a întâmplat ceva bun?
S-au întâmplat niște achiziții atribuite discreționar și care pur și simplu nu au fost utile. O achiziție pentru care ne-am luptat a fost cu aceste holtere, care acum zac într-o sală nefolosite. Sunt 1250 de holtere cumpărate la un preț exorbitant. Sunt 2-3 holtere folosite, 2-3. Nici nu avem personalul pentru a folosi aceste holtere și restul zace într-o sală, la fel cu un computer. Poate mă ajutați să înțeleg ce sunt aceste holtere. Ideea era să faci o medicină la distanță, ceea ce este o idee bună. Problema nu sunt, foarte des, problemele nu sunt la nivel de idei. Problema este la nivel de realizare. Cu cine realizezi? Dacă ai personalul, dacă în spate este o idee bună, dar în spate care a fost intenția adevărată de fapt. Banii s-au dus. Ce a fost realizat de fapt? Traficul, doamnă Clotilde Armand, traficul o problemă foarte importantă și gravă în capitală. Cum veți face în sectorul 1? Pentru că ați declarat că v-ați propus ca obiectiv să nu mai existe accidente cu pietoni în acest sector. Pietoni, bicicliști. Oamenii sunt nevoiți din cauza lipsei locurilor de parcare să parcheze care pe unde apucă, pe trotuar și așa ajung să fie victime pietonii, bicicliștii și așa mai departe. Smart parking, spuneți dumneavoastră. Cum faceți? Am niște specialiști de smart parking care au, în cursul campaniei, au spus care sunt soluțiile, dar trebuie să știți, avem deja 4 parcări nefolosite, parcări subterane, construite, nefolosite. Asta o să descoper și eu. Dar evident că primul lucru pe care vrem să-l facem este să deschidem aceste parcări existente nefolosite. Avem câteva la Piața Amzei, dacă nu mă înșel. Piața Amzei, Minerva, podul Basarab, sunt mai multe. Și va trebui să construim alte parcări subterane, așa cum s-a făcut în toate capitalele din Europa. Sunt deja studii care există de mai mult timp, s-au făcut mai multe rânduri de studii, sunt în total 17 până la 19 locații studiate pentru a face parcări subterane. Știu că în unele cartiere oamenii s-au opus și cu dreptate, în alte cartiere au spus da, vrem, dar tot nu s-au făcut. Și o parte din aceste investiții, cum am spus, sunt deja votate, trebuie numai să facem. Și parcările rezidențiale, iar un subiect important pentru cei care locuiesc, care au rezidența în sectorul 1, nu doar pentru cei care vin, au treabă în sectorul 1 sau lucrează acolo. Da, sunt soluții care au fost adoptate în alte capitale. Primul lucru este să avem locuri de parcare. Apoi va trebui să ne asigurăm că aceste locuri de parcare sunt folosite de oameni care chiar își folosesc mașina. Dacă avem locuri de parcare, dar sunt ocupate de mașini care nu sunt niciodată folosite sau o dată pe an, nu merge. Și atunci va trebui să ne asigurăm că infrastructura pe care o vom crea sau o vom pune la dispoziția oamenilor va fi folosită chiar de oameni care au nevoie de ea. Și acum o întrebare pentru cei care locuiesc în sectorul 1 și sunt interesați. Cam în cât timp ar putea avea parte de locuri de parcare, de o infrastructură modernă în acest sens? La ce orizont de timp? Atunci sunt două tipuri de acțiuni. Sunt acțiunile pe care vom putea să le facem imediat. Deja am început inventariarea locurilor, unde vom putea să punem acești sensori. Și sunt parcările care sunt existente. Acestea, eu cred că în 2-3 luni o să putem să le deschidem. Să creăm infrastructura va dura un pic mai mult. Vom avea nevoie de un an pentru pur și simplu a construi aceste parcări. Așa că nu va fi o revoluție imediată. Lucrurile se vor îmbunătăți treptat, dar eu cred că în 2 ani deja o să putem să spunem că problema parcărilor s-a rezolvat. Vreau să vorbim și despre spațiul verde și despre spațiile de recreere și despre acea promenadă verde despre care ați vorbit dumneavoastră în timpul campaniei electorale. Și acum 4 ani. Dar ați făcut o mențiune la începutul discuției noastre despre administrație, despre echipa cu care lucrați, despre locurile din primărie. Acum, ați vorbit și despre un audit. Aveți idee câte persoane, pe bază de clientelism politic, pile, relații și alte cunoștințe, după cum se exprimă românii, sunt în acest moment în primărie? Aveți de gând să-i dați afară? Ce faceți cu acești oameni? Cum faceți să dați un refresh primăriei sectorului 1?
S-a dublat numărul de oameni sub vechea administrație. Da. Da? Erau aproximativ 1600 de oameni în 2016 și s-a dublat. Noi vom spune foarte clar lucrurile. Stop corupției, stop clientelism, stop pilelor, cum se spune așa. Da, în limbajul colovial. Da. Vom explica foarte bine ce înseamnă asta. Vom avea multe training-uri, vom face dezvoltare personală, vom dezvolta competențele oamenilor, dar vom fi intransigenți. Am spus stop, cine n-a înțeles este în afara echipei. Cu aceste audituri pe care o să le facem pe partea financiară, o să vedem și cine a contribuit la acest dezastru financiar pe care îl vom găsi la primărie. Da? Dar când e vorba de angajați, o să avem nevoie de oameni pentru a reconstrui. Și regulile nu au fost clare până acum. Au fost alte reguli. Acum o să spunem, iată, astea sunt regulile noi, acum trebuie să jucați și să performați după aceste noi reguli. Cine înțelege bine, va fi un profesionist, se va dezvolta. Toți oamenii care au lucrat cu mine au avut de câștigat, pentru că au devenit niște oameni care pe partea profesională s-au dezvoltat foarte bine. Cine nu înțelege, va fi afară. Concret, înțeleg că veți face o selecție, veți face evaluări peste evaluări. Nu se pune problema neapărat de dat afară, cât de un filtru, înțeleg, nu? Îi treceți printr-un filtru, evaluați pe fiecare în parte. Ați spus că de la 1600 s-a dublat numărul acestora în cadrul primăriei sectorului 1. Deci vorbim despre peste 3000 de angajați. Așa este, așa este. Este o organigramă destul de grasă, nu? Dar în același timp, trebuie să știți că noi vom vrea să ne ducem spre cetățeni. Da? Stop politica. Politica a fost în timpul campaniei. E adevărat că voturile din Consiliul Local au fost foarte multe bătălii politice. Acum s-a terminat cu politica. Acum vom acționa pentru cetățeni. Și va trebui ca angajații și consilierii locali să înțeleagă acest lucru. Da? Ce înseamnă să lucrăm pentru cetățeni? Va trebui să... Am identificat deja toate problemele, dar acum va trebui să identificăm soluțiile pentru aceste probleme și oamenii din primărie să, pur și simplu, să performeze pentru cetățeni. Și atunci sunt două lucruri. Sunt valorile acestor angajați. Dacă am înțeles că valorile s-au schimbat, da? Cum am spus, regulile s-au schimbat, și competențele lor, performanța lor. Aceste două criterii le vom vedea nu imediat. Va fi nevoie de un pic de timp să ne cunoaștem, să vedem dacă obiectivele pe care le voi da, vor fi niște obiective destul de rapid ca cetățenii în fiecare cartier să vadă diferența. Nu trebuie luni de zile pentru a curăța un trotuar sau pentru a elimina găurile, gropile dintr-un trotuar. Da? Va trebui într-un timp rezonabil aceste probleme mici să se rezolve. Și aici vom vedea cine este cu noi, cine este cu cetățenii și cine nu este. Le promiteți celor din sectorul 1 că în cât timp, aici vă las pe dumneavoastră să-mi spuneți, vor avea spațiul verde, promenada verde care să traverseze sectorul de la nord la sud? Exact. Asta o să facem, este proiectul meu de suflet. De suflet, vă și văd după privire, da. Primul lucru care trebuie să facem este cadastru domeniul public, care nu e făcut în sectorul 1. Da? Când vom face acest cadastru și vom lansa licitația a doua zi, da? Când vom face acest cadastru vom putea să vedem domeniul public unde se extinde, unde este domeniul public și nu este construit și este aproape de lacuri, acolo vor fi parcuri, vor fi baze sportive. Promenada asta verde de 44 de kilometri va fi și pentru bicicliști, va fi și pentru oameni care vor dori un spațiu de recreere. Va fi o promenadă, va fi o bulă de oxigen care va traversa tot sectorul 1 și va permite să dezenclavăm cartiere care până acum nu aveau acces nici la spații verzi, nici la lac, și ne va permite oricine care va locui în apropiere prin străzi adiacente să ajungă
la Promenada Verde. Din Promenada Verde vor ajunge sau la metroul Străulești sau la metroul Charles de Gaulle. Pe biciclete va putea să ajungă peste tot în București. Ea va fi o revoluție, se numește transport durabil. Da, și va sună fi foarte bine, sună foarte bine și cu siguranță se va respira mult mai bine. Asta Doamne Clotilde, în cât timp ar trebui să se întâmple? Asta va dura un an. Va dura un an? Doar un an? Da, pentru că nu e mare, e doar o promenadă verde care trebuie amenajată. Cadastru și promenada verde. Așa să fie, vă mulțumesc tare mult, felicitări și spor la treabă. Vă mulțumesc mult. Vă ținem pumnii. De la